Bună dimineața! Mă bucur și eu să fiu alături de voi prin intermediul tehnologiei, cum a spus Mihai. Mulțumesc, Mihai, apropo, și Iulia, pentru că ne-ați citit Psalmul 118 și de asemenea mulțumesc și Hanei care a editat și a adăugat fondul muzical. Sper că toți ați citit Matei, capitolul 21, versetele de la 1 la 17. Astăzi este Duminica Florilor, așa cum se numește în popor, și face referire la intrarea triumfală a Domnului Isus în Ierusalim. Aș dori ca să vedem împreună trei segmente în această întâmplare, în această intrare triumfală a Domnului Isus, în acest pasaj, de asemenea să descoperim trei ipostaze în care Domnul Isus este arătat oamenilor, ucenicilor și inclusiv nouă. Mai întâi, faptul că Domnul Isus intră în Ierusalim. El făcuse această călătorie probabil de 10 de ori, dar totdeauna a făcut-o pe jos. Acum totuși este ceva special, este ceva deosebit. Și o mică întrebare este dacă Iisus oare știa că la intrarea în sat va fi un măgăruș legat acolo, oare plănuise acest lucru mai dinainte, sau oare la intrarea fiecărui sat din Ierusalim exista cât un măgăruș, exista o tradiție să fie un măgăruș acolo legat și să poată să fie folosit de cei care aveau nevoie. Nu știm, dar cert este că Domnul Iisus trimite pe doi dintre ucenicii săi să aducă acest măgăruș. Ceea ce am putea să spunem astăzi că este un fel de rechiziționare. Doar regii pe vremea aceea aveau autoritatea să rechiziționeze un mijloc de transport sau alte bunuri. De asemenea și conducerea romană era împuternicită datorită puterii pe care o aveau să facă acest lucru. Dar Domnul Iisus, făcând acest lucru, chemând și solicitând acest măgăruș, în mod deliberat se prezintă pe sine ca împărat al lui Israel. El intră pe un măgăruș, călare pe un măgăruș, nu pe un cal sau pe o cămilă. Este într-un fel o atitudine de smerenie. El nu venea să ia cu forța cetatea, ci cu blândețe, cu bunătate și cu înțelepciunea adevărului. Ca în multe alte rânduri, el acum ilustrează faptul că împărăția lui nu este din această lume și că nu forța este cea care va sluji scopurilor sale. În Vechiul Testament, în Zaharia 9:9, există o profeție despre împăratul lui Israel care va intra în Ierusalim călare pe un măgăruș. Împăratul tău vine la tine, smerit și călare pe un măgar, pe mânzul unei măgărițe. Pe de altă parte, cu mult înainte de această profeție, această intrare pe un măgăruș face referire la un alt împărat al lui Israel, probabil cel mai iubit și mai respectat dintre împărații lui Israel. Este vorba despre împăratul David. Cu multe sute de ani în urmă, regele David a urcat și el pe acest munte într-o situație dificilă din viața lui. Era desculț, plângea, era perioada când fiul său Absalom l-a uzurpat și a vrut să-i fure tronul. Și Țiba, slujitorul lui Mefiboșete, aduce lui David darul de mâncare și 2 măgari pe care să călătorească David în pribegia lui. Indiferent de circumstanțele din trecut, Domnul Iisus în mod intenționat vrea să împlinească această profeție și intră în Ierusalim călare pe un măgăruș. Lumea, conștientă sau nu de cele două evenimente din trecut, îl primește pe Iisus cu onoruri, așa cum puteau ei, așternând frunze de palmier și haine înaintea lui, să oprească praful și în semn de respect, de onoare. În plus strigau ceva interesant: Osana, fiul lui David, binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului. Din nou sunt niște cuvinte profetice care făceau referire la venirea lui Mesia.
Cuvântul Osana este o transliterare în limba greacă a două cuvinte din limba ebraică. În original erau cuvintele Yasha Ana, care de fapt înseamnă Doamne, te rugăm, dă-ne izbândă, mântuiește-ne. Și găsim asta, am scris în Psalmul 118, versetele 25 și 26, pe care ni le-a citit Mihai. Yasha Ana. Doamne, dă-ne izbândă, Doamne, mântuiește-ne. Acest strigăt, în timp, a ajuns o exclamație de laudă. De fapt, acum însemna Dumnezeu ne dă izbândă, Dumnezeu ne mântuiește. Era strigătul care se cuvenea unui Dumnezeu, lui Dumnezeu, unui trimis al lui Dumnezeu. Al doilea fragment din această istorisire este întrebarea cine este acesta, pe care o pun oamenii din Ierusalim care au văzut tot acel tumult, toată acea mulțime care vine, acele strigăte de Osana și atunci când Iisus intră pe călare pe acest măgăruș în mijlocul uralelor și strigătelor, lumea obișnuită după stradă se întreabă ce se întâmplă și pe bună dreptate. Cine este acesta care îi se aduce această onoare? Osana, fiul lui David, binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului, era un strigăt special. Și noi putem să spunem asta acum cu multă bucurie, cu toată inima, pentru că știm că Domnul Iisus a fost fiul lui David, el este trimisul, este Mesia. Dar pentru ei era ceva deosebit, ceva care nu se mai întâmplase în timpul vieții lor. Și cei care îl însoțeau pe Iisus au răspuns: acesta este Iisus, prorocul din Nazaretul Galilei. Pare să fie o prezentare mai puțin măgulitoare la adresa lui Iisus, de la Osana, fiul lui David, la prorocul din Nazaretul Galilei. Totuși, aș vrea să nu uităm că poporul evreu se aștepta la un profet, un proroc, întocmai ca Moise, din vechime. Și asta îi fusese transmis poporului chiar pe vremea lui Moise, prin cuvintele pe care Dumnezeu le-a spus lui Moise. Din Deuteronom 18 putem să citim de la versetul 15: Domnul Dumnezeul tău îți va ridica în mijlocul tău dintre frații tăi un proroc ca mine, să ascultați de el. Astfel el va răspunde la cererea pe care a făcut-o Domnului Dumnezeul tău la Horeb în ziua adunării poporului, când ziceai: să nu mai aud glasul Domnului Dumnezeul meu și să nu mai ved acest foc mare ca să nu mor. Atunci Domnul mi-a zis: ce au zis ei este bine. Le voi ridica din mijlocul fraților lor un proroc ca tine, voi pune cuvintele mele în gura lui și el le va spune tot ce îi voi fi poruncit eu. Israel a avut mulți împărați, dar niciunul precum David. Iisus urma să fie marele împărat, Mesia cel promis. Și Israel a avut mulți profeți, dar niciunul precum Moise. Iisus urma să fie profetul promis din vechime. Și în al treilea rând, Israel a avut mulți mari preoți, dar Iisus urma să fie marele preot, adevărat, care se aduce pe sine drept jertfă de ispășire pentru întreg poporul. Și așa ajungem la cel al treilea segment al acestei întâmplări. Domnul Iisus intră în templu și face trei lucruri care cumva țineau de marea preoție. Mai întâi, curățirea templului, prin răsturnarea meselor și schimbătorilor de bani, a vânzătorilor, din nou urmate de cuvinte profetice rostite de profetul Isaia în capitolul 56. Căci așa vorbește Domnul: famenilor care vor păzi sabatele mele, care vor alege ce mi este plăcut și vor stărui în legământul meu, le voi da în casa mea și în lăuntrul zidurilor mele un loc și un nume mai bune decât fii și fiice. Le voi da un nume veșnic, care nu se va stinge. Și pe străinii care se vor lipi de Domnul ca să-i slujească și să iubească numele Domnului, pentru ca să-i fie slujitorii Lui, și pe toți cei care vor păzi sabatul ca să nu-l pângărească și vor stărui în legământul meu, îi voi aduce la muntele meu cel sfânt
și voi umple de veselie în casa mea de rugăciune. Arderile lor de tot și jertfele lor vor fi primite pe altarul meu, căci casa mea se va numi o casă de rugăciune pentru toate popoarele. Slăvit să fie Domnul că și noi facem parte din aceste popoare. Al doilea lucru pe care îl face Domnul Iisus este faptul că aduce vindecare trupească celor aflați în suferință, orbi și șchiopi, El îi vindecă. Și în al treilea rând aduce învățătura dreaptă a cuvântului lui Dumnezeu atunci când îi mustră pe mai mari preoților și pe cărturari, când aceștia sunt indignați de faptul că se lasă aclamat de mulțimi. El spune, din gura copiilor și a bebelușilor ți-ai scos laude, conform Psalmului 8, versetul 2. Din glasul lor ți-ai întemeiat o fortăreață împotriva dușmanilor, ca să fie reduși la tăcere vrăjmașul și răzbunătorul. Am văzut deci cele trei segmente ale acestui pasaj și am văzut cele trei ipostaze ale Domnului Iisus. Mai întâi, Domnul Iisus ca împărat, ca urmaș al lui David, fiul lui David, apoi ca profet, urmaș al lui Moise, profetul trimis sau promis din vechime, și în al treilea rând ca mare preot, cel care are autoritate asupra celorlalți preoți, asupra cărturarilor și care vestește în mod corect și consecvent cuvântul lui Dumnezeu. Dar aș vrea să vă aduc aminte de două versete sau două mici pasaje din Vechiul Testament, pentru că toată lumea poate să rostească cuvinte frumoase, dar aceste cuvinte trebuie să fie urmate de viața noastră. Nu este suficient ca să rostim o rugăciune, nu este suficient să cunoaștem cu mintea cuvântul lui Dumnezeu, trebuie să-l trăim în practică, să-l trăim în viața de zi cu zi. Și Ieremia, în capitolul 17, versetele 9 și 10 spune: Inima omului este nespus de înșelătoare și deznădăjduit de rea. Cine poate să o cunoască? Eu, Domnul, cercetez inima și încerc runchii, ca să răsplătesc fiecăruia după purtarea lui, după rodul faptelor lui. Pare că inima noastră este deschisă înaintea Domnului. El ne vede, nu pare, ci așa este. El ne vede, ne cercetează și ne cunoaște. Nimic din ce facem sau din ceea ce spunem nu trece neverificat de El, nu trece necunoscut de El. Și spune că este nespus de înșelătoare și deznădăjduit de rea. Cine poate să o cunoască? Totuși, avem o șansă. Pentru că tot în Vechiul Testament, prin profetul Ezechiel, Dumnezeu ne spune: le voi da o altă inimă și voi pune un duh nou în voi. Voi lua din trupul lor inima de piatră și le voi da o inimă de carne, ca să urmeze poruncile mele, să păzească și să împlinească legile mele. Și ei vor fi poporul meu, iar eu vor fi Dumnezeul lor. Este foarte posibil ca acele mulțimi care l-au cremat pe Iisus la intrarea în Ierusalim și au strigat: Osana, fiul lui David, binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului, să fie aceleași mulțimi care după doar câteva zile au strigat: răstignește-l, la moarte cu el. Avem șansa să ne bucurăm și să strigăm și noi astăzi: Osana, fiul lui David, binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului. Dar mai important, avem șansa ca prin Iisus, Regele nostru care ne apără și ne conduce în fiecare zi, prin Iisus, profetul promis din vechime care ne învață cuvântul Domnului, și prin Iisus, marele preot care face ispășire pentru păcatele noastre, să putem începe a trăi o viață nouă, o viață regenerată, o viață de fi de împărat, chiar de aici de pe pământ, pentru că împărăția Lui este aproape de voi, este în mijlocul vostru, este chiar în lăuntrul vostru. Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți. Amin.